Imaginează-ți că recent ai închiriat o casă unde poți locui confortabil împreună cu fiica ta de 2 anișori. Și ca orice om normal stai liniștit pe canapea într-o zi și te uiți la True Crime, exact cum faceți voi acum. Și ajungi la un episod despre un criminal de care nu ai mai auzit până acum, te uiți foarte intrigat și auzi că acest criminal ținea în subsolul lui femei zile bune la rând, pedepsite ca după să fie lăsate fără suflare. Vezi poze și videoclipuri cu stâlpul de care au fost legate aceste femei și realizezi că acel stâlp este același stâlp din subsolul casei tale unde se joacă fiica ta de 2 anișori. Realizezi că locuiești în exact aceeași casă în care acest psihopat a ținut aceste femei pe post de sclave. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Maury Travis, ați auzit vreodată de el? Nici eu. Nu înțeleg de ce mai există astfel de oameni pe această planetă, mai ales când ne ducem în 2002. Efectiv, nu e chiar atât de departe în istorie. Așa că spunând toate lucrurile astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși, dacă ești subscriber aici, poftă bună. Maury Travis s-a născut pe 25 octombrie 1965 în Missouri. El a avut o copilărie destul de normală, era un băiețel destul de liniștit și era cunoscut ca fiind foarte, foarte politicos, asta până la vârsta de 14 ani când părinții săi divorțează. Și cam aici se duce totul de răpă, pentru că el a rămas singur cu mama lui și a început să dezvolte o pasiune pentru moarte. Și ca orice alt criminal în devenire, bineînțeles că a început să își exprime această violență pe animale găsite pe stradă. O să trecem puțin mai repede prin această copilărie lui și ajungem după momentul în care a terminat liceul, s-a înrolat în armată timp de 2 ani, după care s-a întors înapoi și a ajuns să meargă la o facultate. Problema este că la această facultate a descoperit substanțele ilegale și a devenit o adicție pentru el, dar ca să întreții aceste vicii, să spunem așa, ai nevoie de foarte mulți bani. Îi trebuia în jur de $300 să întrețină aceste vicii, așa că ce s-a gândit? Este timpul să jefuiesc un magazin. Așa că pe parcursul la 8 zile a reușit să jefuiască 5 magazine cu ajutorul unui de jucărie. Nu a rănit pe nimeni, a reușit să fure destul de mulți bani și a și fost prins, a fost arestat. Când și-a dat seama de gravitatea situației, a început să implore juriul să îi dea o sentință cât mai mică, pentru că el nu vrea să dea după gratii, îi pare extrem de rău pentru ceea ce a făcut și nu are antecedente penale. Ce să vedeți? Travisa nostru a primit 15 ani în închisoare și la treaba asta mă enervez și eu. De ce? Avem oameni care efectiv au făcut lucruri mult mai grave, au ajuns să lase foarte mulți oameni fără suflare și au primit mai puțin ani decât Travis, care a jefuit 5 magazine. Nu zic că ceea ce a făcut este corect, dar 15 ani pentru jaful la 5 magazine cu de jucărie? Dar cine sunt eu să judec? La 2 luni după ce a stat după gratii, Travis a scris o scrisoare către juriu și îi implora să îi reducă sentința pentru că era atât de teribil în închisoare. Nu suporta să stea acolo, colegii lui de închisoare îl agresau și îl hărțuiau în continuu și mai și spunea că plângea zilnic. Această scrisoare aruncată la gunoi, complet ignorată de juriu, nu i-a păsat absolut nimănui și că asta este perioada în care el a început să devină extrem de violent în închisoare și totuși, deși a devenit foarte violent, a reușit să iasă din închisoare după 5 ani și 3 luni cu eliberare condiționată. Totul bine mersi, un cetățean exemplar, politicos cu absolut toată lumea. Până să dea din nou de substanțe ilegale și s-a trezit 4 ani mai târziu, înapoi după gratii pentru că a fost găsit folosind aceste substanțe. A mai stat câteva luni în închisoare, a reușit să iasă în anul 2000 și din nou un cetățean exemplar. Sau așa credeam noi, pentru că în capul lui nu știu ce se întâmpla. Se învârteau niște rotițe, dar nu înspre bine. A început să lucreze la diferite restaurante și acolo s-a împrietenit cu un bărbat pe nume Dave. Dave al nostru avea și o iubită. Iubita lui lucra în televiziune, mai exact era reporter de știri. Travis a început să arate acest comportament destul de neadecvat și Dave a spus că a avut o conversație cu el la un moment dat în care Travis a spus că dacă cumva cineva ar vrea să lase oameni fără suflare, ar fi foarte ușor să lase aceste corpuri neînsuflețite în zona de est a orașului, pentru că acolo nu sunt foarte mulți ofițeri de poliție. Iar iubita lui Dave a spus la un moment dat cum Travis a întrebat-o dacă cumva au dat la știri că au găsit ceva corpuri neînsuflețite în zona de est a orașului. Și ce să vedeți, nu s-a dat la știri, pentru că într-adevăr acolo nu patrulau prea mulți ofițeri de poliție, dar mai încolo, câteva zile mai târziu, s-au găsit corpuri neînsuflețite în zona de est. Dacă vreți să luați vreodată lecții de cum să nu fii suspicios, nu îl ascultați pe Travis. Din 2000 până în 2001, în jur de 4 femei au fost găsite neînsuflețite în aceste zone ale orașului. Toate aceste femei lucrau ca femei de noapte, să spunem așa, și toate au fost găsite cam în aceeași situație, cu diferite leziuni pe corp și foarte multe urme pe încheieturile de la mâini și de la picioare. Trecem peste, Travis în punctul ăsta ajunge să locuiască în această căsuță minunată. Căsuța era de fapt deținută de mama lui și avea și un subsol. Normal că avea și un subsol. Nu asta pe gânduri, nu, bineînțeles, a transformat acest subsol efectiv într-o cameră de tortură. Avea în mijlocul subsolului acest stâlp
de lemn pe care avea să-l folosească foarte mult în acest caz și a început să ademenească femei la subsolul lui. Aceste femei erau luate de pe străzi, majoritatea erau ori femei care lucrau ca femei de noapte, ori femei care foloseau diferite substanțe ilegale și locuiau pe străzi, dar majoritatea aveau ceva în comun. Toate erau mame. În acest subsol, el le ținea zile bune la rând ca să le folosească pe post de sclave și lucrul care a șocat toată lumea, el folosea o cameră video ca să filmeze absolut tot ceea ce le făcea. Am dat de foarte multe din aceste videoclipuri, țin să vă spun că este teribil ceea ce s-a întâmplat, nu pot să vi le arăt aici în totalitate, o să vă arăt câteva secvențe, dar o să vă explic ce se întâmplă acolo, ok? În primul rând, le obliga, bineînțeles, să întrețină relații cu el destul de violente, cu diferite legături strânse legate de pat, de pereți, de tavan și de fiecare dată devenea extrem de violent și se enerva foarte, foarte tare, le denigra verbal în momentul în care ele îi spuneau lui că au un băiat sau o fată care le așteaptă acasă și el pur și simplu se enerva și zicea: ok, deci tu preferi să consumi substanțe ilegale sau să lucrezi pe străzi decât să ai grijă de cei de acasă. Who raising your kids? Me and my mom and dad. You ain't raising shit. You on her in your back smoking. You ain't going home. I'm gonna keep you about a week. După asta urma să le spună că le va ține obligate legate în subsolul lui pentru săptămâni bune la rând și le mai și forța să îi spună maestrul meu și să se prefacă că se distrează în acel subsol. În alte ocazii, el le îmbrăca în haine albe și le punea ochelari de soare la ochi ca să nu prea vadă nimic pentru că subsolul ăla era deja destul de întunecat și le obliga să performe diferite ritualuri. Un lucru pe care îl făcea foarte des era această tortură psihologică de a le lega de mâini și de picioare, după care le lega de acest stâlp și le denigra verbal în continuu. După acest moment, Travis a luat o curea pe care a legat-o în jurul gâtului acestei victime până a lăsat-o fără suflare, i-a lăsat corpul dezbrăcat pe jos și a continuat să filmeze cum această femeie și-a dat ultima suflare. Nu vă trec prin toate victimele pentru că aceeași chestie s-a întâmplat la fiecare și sunt extrem de multe, aparent sunt peste 20, dar vă trec prin câteva. 31 iulie anul 2000, primul corp a fost descoperit în estul acestui oraș al unei femei de 61 de ani pe nume Mary Shields. 24 martie 2001, corpul altei femei de 19 ani pe nume Cassandra a fost găsit în același mod. Știu că este o diferență mare de timp, da, din 2000 până în 2001, aproape un an de zile de la aceste două victime să fie găsite, dar în acest timp s-au găsit alte victime, doar că nu s-a găsit identitatea lor nici până în ziua de astăzi. O lună mai târziu, o altă femeie de 34 de ani pe nume Alisa, o altă lună mai târziu, o femeie pe nume Teresa Wilson de 36 de ani și Betty James de 46 de ani. Nu conta vârsta pentru el, conta doar să fie femei luate de pe străzi care erau complet vulnerabile, aveau nevoie de ajutor, bineînțeles, dar el a știut doar să profite de ele și să le tortureze în felul ăsta. Până în 2002, 17 femei au fost găsite aruncate prin tot orașul, nu numai în zona de est, nu. Cea mai mare problemă în toată această situație, care este o problemă de fiecare dată când fac cazuri de genul, este că toate aceste femei, fiind femei de pe străzi, da, cum am mai spus, nimănui nu îi păsa de ele. Nimeni nu băga de seamă aceste crime cum ar fi trebuit să le bage de seamă, pentru că, na, dacă era să vorbim de doctori, dacă era să vorbim de oameni care contează în societate pentru ei, atunci automat investigația ar fi început mult mai înainte și mult mai detaliată, dar nu i-a păsat nimănui că timp de 2 ani de zile s-au găsit 17 femei aruncate pe străzi. Vreți să știți cum a început acest om să fie căutat într-adevăr? În momentul în care un reporter care a vrut să scrie o pagină de ziar a scris despre povestea uneia dintre victime, mai ales despre Teresa Wilson, și în loc să povestească de cum ea lucra ca femeie de noapte, despre cum ea a fost ucisă cu sânge rece, a început să scrie despre povestea vieții sale, cum a copilărit și cum a ajuns până în punctul acela. Câteva zile mai târziu, acest reporter primește o scrisoare și inițial a crezut că este o glumă, dar practic această scrisoare era scrisă cu cerneală roșie. Citez: am ucis multe victime și nimeni nu mă poate opri. Iată o hartă care vă va duce către una din scenele mele de crimă. S-ar putea să fie mai multe. Cine știe? Și lângă această scrisoare era atașată o hartă din West Alton cu o locație și un mic X unde ar trebui să găsească o femeie neînsuflețită. Autoritățile au fost alertate, s-au dus la acest X, au găsit această femeie neînsuflețită, bine mai exact, au găsit un schelete, dar ce era important este că ăsta este anul 2002, nu aveam Google Maps, nu știam să folosim, nu știu dacă puteai să folosești screenshot în perioada aia, dar practic 2002 nu atât de multă tehnologie ca în 2025 și automat tu ca să trebuiască să găsești
această hartă și să o printezi, trebuie să te duci pe un website anume. Iar FBI-ul reușește să contacteze acest website și le spune: hei, în ultimele 2 săptămâni, puteți verifica dacă cineva a downloadat harta aceasta specifică pentru West Alton? Și bineînțeles că FBI-ul a reușit să ducă treaba până la capăt și acest website a realizat că o singură persoană, bine, un singur computer a accesat această locație în ultimele 2 săptămâni și a fost accesată de la un internet cafe. Oamenii mei s-au dus la acest internet cafe și au reușit să găsească că utilizatorul care a folosit acest computer să downloadeze această hartă și să o printeze este nimeni altul decât username-ul MSN/Maury Travis. Pentru un om care timp de 2 ani de zile a reușit să scape basma curată, să lași toate aceste femei neînsuflețite pe străzi, tu acum îți folosești ca username numele tău din buletin? Bineînțeles că autoritățile încep să pună întrebări în stânga și în dreapta, descoperă identitatea lui Maury Travis și reușesc să dea de Dave și iubita lui, care, știți voi, acum 2 ani erau puțin cam suspicioși pe ce face Travis și de faptul că le-a spus de corpurile care ar trebui să fie găsite în estul orașului, iar asta a fost de ajuns ca pe 7 iunie 2002 autoritățile să îi bată la ușă. Ușa se deschide, era 7 dimineața și Travis e ceva de genul: e 7 dimineața, ce căutați aici? Știi de ce suntem aici, nu? Da, știu, intrați. Și a lăsat să intre efectiv în casa lui, s-au dus direct către subsol, unde găsesc această cameră de tortură, să spunem așa, pe pereți, pe tavan, pe jos era plin de lichide roșii, diferite dispozitive, cătușe, frânghii și un pistol cu electroșocuri și îl iau la întrebări. Timp de 2 ore îl întreabă tot felul de chestii. Hei, știi ce s-a întâmplat, ce se întâmplă în acel subsol, ce este cu aceste lichide roșii, iar Travis, timp de 2 ore, era extrem de curios cum au ajuns ei să îl prindă, pentru că omul meu s-a jucat de așa oarecine și pisica. Bine, într-un fel sau altul n-a reușit să joace prea mult, cred că el aspira să fie un criminal de ăsta foarte cunoscut, care, știți voi, Son of Sam sau cine, Doamne iartă-mă, The Zodiac Killer, care trimitea scrisori înainte și înapoi, dar nu prea a ieșit și era foarte curios. Măi, cum ați reușit să mă prindeți? Cum ați reușit voi să ajungeți la această locație? Și când Travis a auzit că a fost prins după ce a downloadat acea hartă și și-a pus numele din buletin în username, a devenit extrem de nervos. Travis și eu, cum poți să fii atât de idiot? Din păcate, în acest interviu de 2 ore nu au reușit să scoată nicio informație de la el, nu au reușit să scoată mai exact cum a torturat aceste femei, dar au reușit să găsească videoclipurile și aceste videoclipuri, vă zic sincer, teribile, teribile, efectiv, le filma cum erau legate de acest stâlp, le filma cum le denigra verbal, le filma dezbrăcate și în diferite poziții teribile. Și acum, bineînțeles că a fost dus la secția de poliție, unde încercau să scoată mai multe informații de la el și ca să îl găsească vinovat în continuare, ca să facă această investigație, să o ducă până la capăt, aveau nevoie de ADN-ul lui. Dar ca să nu îl forțeze să își dea ADN-ul, FBI-ul sau autoritățile în general fac lucrul ăsta, investigatorii, da? Oferă suspectului o doză de suc, suspectul bea, bineînțeles, după care iau această doză de suc, iau probele ADN de pe ea și le compară cu ceea ce au găsit în trecut. Și în trecut au găsit mai multe dovezi, mai exact, ADN-ul lui lichide albe pe 2 dintre victimele sale. Au mai găsit și planuri ca să facă o extensie la subsol, unde avea să construiască 2 celule ca să țină victime legate de tavan. Prin casa lui au mai găsit și o listă de cumpărături unde voia să cumpere scutece pentru adulți ca să reușească să țină aceste victime pentru săptămâni bune la rând și să nu-i miroasă în casă. Ce credeți, că aveau voie la baie? Pe 7 iunie a fost arestat. 3 zile după, pe 10 iunie 2002, Travis a realizat că nu vrea să-și mai petreacă nicio altă zi într-o celulă de închisoare, pentru că el știe cât de greu i-a fost când a fost arestat pentru prima dată și a stat acei 5 ani în închisoare. A scris o scrisoare în care și-a cerut scuze mamei sale pentru tot răul pe care l-a făcut, după care și-a luat viața singur în celula sa cu ajutorul unui cearșaf. Și uite așa, toată lumea era extrem de furioasă că nu s-a făcut dreptate, nu s-a primit o sentință, nu a fost un proces. Avem foarte multe întrebări la care nu s-a găsit răspunsul, pentru că sunt toate aceste videoclipuri, dar nu sunt în totalitate. Cum a reușit el să țină toate aceste femei săptămâni bune la rând și ce a făcut cu ele zilnic, încă nu se știe. Nu se știe în totalitate extremul în care a ajuns acest bărbat ca să denigreze toate aceste femei. În total au fost în jur de 17-20 de femei, foarte multe dintre ele, cum v-am mai spus, nu s-a găsit identitatea lor nici până în ziua de astăzi, dar trecând peste, în 2014, mama lui Travis încă deținea acea casă și s-a gândit să o dea în chirie și a dat-o în chirie acestei femei care voia să se mute acolo împreună cu fiica sa de
de 2 anișori. Prețul era destul de decent. Cred că putem înțelege cu toții de ce. Dar mama lui Travis nu era obligată prin lege să îi spună ce s-a întâmplat în acea casă. Legal vorbind, nu avea nicio obligație, ok? Dar moral vorbind, etic vorbind, eu cred că trebuia să îi spună. În momentul în care această femeie, după ce a locuit în acea casă deja de câteva luni de zile, s-a uitat la televizor și a dat de acest episod de True Crime în care se vorbea despre Maury Travis și a văzut poza cu casa ei mare pe ecran, bineînțeles că s-a panicat și a luat fata de 2 anișori, a sunat-o pe mama lui Travis și a început să se certe. Iar mama lui Travis, foarte nesimțită, dacă mă întrebați pe mine, i-a spus că nu, știi ceva, nu este ilegal din partea mea să fac lucrul ăsta, ok, poate moral vorbind nu e chiar ok, dar tu trebuie să stai în casa asta până ți se termină contractul. Bineînțeles că această femeie a contactat autoritățile și a reușit să plece din acea casă fără să stea până la sfârșitul acestui contract, pentru că, sinceră să fiu, dacă aș fi în locul acestei femei, nici eu nu aș sta. Astăzi, 2025, acea casă a fost vândută, încă nu știm cui și nu știm cu ce sumă, dar da, atât a fost această poveste. Știu că este o poveste foarte asemănătoare cu foarte multe alte cazuri. Îmi aduce aminte foarte mult de Robert Pickton, care lua toate aceste femei care lucrau de noapte, să spunem așa, și autorităților nu le-a păsat, pentru că nu sunt niște persoane importante în societate, după cum spun ei. Și pe lângă lucrul ăsta, îmi aduce aminte de un altul care a ținut acele femei la subsol, dar nu mai știu cum îl chema. Am făcut despre atât de mulți. Dar da, cam atât a fost acest caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Apreciez din suflet, vă iubesc tare, tare mult că a stat cu mine până la final. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul lui Maury Travis, iar până trauma viitoare, stay safe. Îmi pare rău dacă am avut o voce destul de ciudată și am avut o stare teribilă, dar sunt răcită, nu știu dacă se aude.